Salutare tuturor, așa am găsit la un nou episod de Car Parking, aici de un nou BMW, foarte roșu, foarte frumos, foarte de drift. Nu avem 2000 de cai, din păcate, și vreau să, așa, vreau să vă zic cam despre multe mașini și vreau să ziceți un număr de la 1 la 85, ce mașină să ne aleg de la 1 la 85? 0 și 0 avem chiar un Smart și eu l-am deja, deci nu contează ce mașină e, nu contează orice mașină, deci nici dacă o am, nici dacă nu am. Avem bănuți, dacă se observă acolo, 49 de milioane. M-am jucat foarte mult jocul ăsta. Mă joc cam de un an și am avut extra multe mașini. Ne jucăm cu Smart în episodul ăsta. Avem 2000 de cai, arată extra drăguț. Da, uitați-l aici, mănâncă praf. Ăsta a fost cea mai tare mașina mea. Hai să dați o cursă cu el, să vedeți cum fuge. Da, să o dau singur cu el, mai ușor și mai repede. Te rupe tot. Haide. Ia uitați. Bine aș zice Titanus. O să pun. Mamă, ce drift-ul face asta. Dar nu ajung ăsta. Adică rupe tot. Haide! Nu! Datoră plecarea e destul de praf. Și nu mai avem lagul de data trecută. Da, asta. Zic că nu mai avem lag. Fix ce mi s-a blocat. Toată fac. O să revin. Am revenit, dar n-am mai putut să intru pe arta aia. Minunăția asta. I-aș putea zice. Dar adică haideți să intrăm și pe multiplayer. Hai să intrăm pe deșert. Așa, am venit aici. L-am atent puțin la televizor de să nu vă las de mine. Dacă vedeți numai lagul ăla din episodul trecut. Adică mergea, parcă zici că... Opa, mamă! Maolou! Sper să vă placă intro-ul. Zic eu că drăguț. Asta cea să-l fac cu o aplicație.
că mi-a dat puțin de cap, că nu știam că intram pe o altă salvare și tot dădeam pe alta, până am făcut, cred că 100 de salvări. Rahatul tău, hai mă, cine vreau o cursă? Dacă o să auziți înjurături pe aici, pe la ăștia nu e vina mea, vorbesc ăștia, adică nu e vina mea. Că nu pot să le zic eu, bă, tăceți, că... Opa, 15% baterie. O să plecăm de aici. Da, fraților, am făcut episodul ăsta cam scurtut și celălalt la fel. Că mă cam grăbesc să mă duc undeva pe că episoade fix unul după altul, unul după altul, unul după altul, 3 episoade. Vreau să filmez azi că... Deci, v-ați văzut deja episodul pe care l-am filmat eu cu 3-4 minute. V-ați văzut acum nu știu cât timp la voi. După aia vine unul seara ăsta care să-l vedeți acolo și să vină unul mâine dimineață. Adică... ar veni de acasă în miercuri, joi de dimineață să vedeți videoclip. O să fie blană pentru că o să las telefonul încărcat, o să am baterie și o să-l fac cât de repede pot de dimineață, sau o să fac în seara asta de... da, o să-l filmez. Deci, nu o să vedem data viitoare, vă las, pa, pa, nu uitați să vă abonați.